Eu cred că românii, că noi toți avem nevoie și de vești bune, avem nevoie și de lucruri valoroase și avem, care să nu fie... Avem mai degrabă nevoie de vești bune decât de vești proaste. Mă bucur că mă aprob și de altfel împreună am decis că astăzi avem și trebuie să avem invitați doi oameni de valoare ai României, doamna Mariana Bitan și domnul Octavian Belu, desemnați de World Records Academy drept cei mai valoroși antrenori din lume. Cei doi vor pregăti gimnastele române pentru Olimpiada de la Londra din 2012. Se reîntorc la lotul național de gimnastică. Puțin mai târziu o să vă reamintesc și palmaresul. O să vă spun doar atât. 39 de medalii olimpice, 16 de aur, 75 de medalii la campionatele mondiale, 78 la campionatele europene. S-ar putea să-mi fi scăpat, s-ar putea să mă corecteze, însă sper că... Asta vă spune de ce i-am invitat astăzi. Se întorc din nou la lotul național de gimnastică. Mulțumesc pentru asta. Cu ce gânduri vă întoarceți acolo și de ce vă întoarceți până la urmă? Ne întoarcem pentru că noi considerăm că e o stare de normalitate. Și noi considerăm. Să te întorci acolo unde te simți util. E o stare de normalitate să răspunzi pozitiv atunci când ți se cere sprijinul. Pentru că n-am făcut altceva decât să... Răspundem pozitiv solicitării federației care, în urma unei analize efectuate, a considerat că situația lotului olimpic feminin de gimnastică traversează o perioadă oarecum tulbure care trebuie limpezită. Ne-am întors și am acceptat să ne întoarcem acolo, să punem un umăr și să ajutăm ca gimnastica să fie acolo unde ne-a plăcut tuturor să fie. Domnule Belu, în perioada asta de criză, în care cu siguranță nu sunt bani nici pentru gimnastică, așa cum nu sunt, mai sunt bani nici pentru salarii și pentru pensii, la ce vă așteptați prin această întoarcere? Calitatea umană cu siguranță este aceeași. Aia, da. Nu știu dacă se schimbă în funcție de criză și de minciunile politicienilor. Eu cred că România mai are încă potențial în ceea ce privește gimnastica și... Nu mă aștept la nimic spectaculos, exact cum a spus și Mariana, este un gest de normalitate, o continuitate într-o activitate, să spunem, întreruptă din motive mai mult sau mai puțin subiective în 2005, dar aș vrea să precizez această nuanță. Ne-am alăturat colectivului de antrenori de la DEVA în intenția de a da o mână de ajutor, deci în niciun caz nu... Ne-am insinuat în pregătirea lotului dintr-o dorință de a ne impune, să spunem, sistemul sau punctul de vedere. Haideți să fim un pic serioși, că nu veneți de pe stradă și să vă insinuați undeva. Cred că deci nu, aveați o carte de vizită care justifica. Am înțeles. Da, nu am solicitat noi revenirea și cred că această, să spunem, intervenția noastră pe perioadă mai lungă sau mai scurtă, fără niciun fel de alte obligații materiale, facem totul pro bono, o activitate de voluntariat, ceea ce în România nu prea există. Adică nu luați salariu? Sper să... Nu. Noi avem fiecare alte atribuții în alte zone, tot legate de sport, dar eu cred că... Că tocmai aveam să vă întreb dacă sunteți conștienți că vă întoarceți la un salariu cu 25% mai mic, dar... Nu. Bine, sincer să fim, noi nu am discutat deloc acest aspect. Am fost solicitat din punct de vedere tehnic să contribuim la o rearanjare a planului de pregătire și am acceptat fără a comenta de niciun fel această latură a problemei. Suntem foarte la început, s-au petrecut foarte multe evenimente ieri, oarecum neașteptate și trebuie să recunosc că m-a surprins neplăcut la decizia poate puțin prea pripită. O să încercați să-l aduceți înapoi? Am rămas atât de puțin în țară, încât este loc pentru toți sub soare. Și cred că este nevoie pentru toți în gimnastica românească. A fost un conflict acum? Nu, adică nu. Ați avut vreo discuție? Pur și simplu s-a simțit într-un fel... Nici nu mi-nchipui sau nu, n-aș vrea să cred că noi am fost cauza, pentru că de la început intervenția noastră în pregătire, v-am spus, era limitată în timp și, dacă vreți, mai mult decât atât, atribuțiile mele de la Comitetul Olimpic și Sportiv Român îmi solicită astfel de intervenții la toate loturile, dacă ar fi să privim perspectiva Jocurilor Olimpice. Deci nimeni nu a gândit
o decapitare, nimeni n-a gândit o îndepărtare a cuiva, ci tocmai ideea a fost de a completa cu un pic mai multă experiență, expertiză și așa mai departe. Oamenii au înțeles un lucru simplu. Belu și Bitang se întorc la lot, asta e bine, asta e de bine. E un semnal că încă se mai poate. Cum îl vezi, Marius Pieleanu? Eu n-aș insista foarte mult pe întoarcerea doamnei Bitang și pe a domnului Belu. Aș insista mai degrabă ca o curiozitate profesională pe un tip de răspuns la o întrebare pe care vreau să o pun. De ce ați plecat din gimnastică acum ceva vreme? Fiindcă, în opinia mea, și eu am mai spus-o la masă asta, oamenii de sport, semnificativ, sigur, cum sunteți dumneavoastră, oamenii de cultură, oamenii de artă și așa mai departe, ar fi trebuit și ar trebui în continuare să facă ceea ce știu cel mai bine să fac. Asta pentru interesele țării, pentru interese personale, adică de ce să nu spunem și asta și așa mai departe. Adică amestecul acesta al oamenilor semnificativi ai României în politică mi se pare ușor de neînțeles, ca să nu zic altfel. Fiindcă fiecare totuși are o profesie, meseria de politician este o meserie, e o chestiune pe care o fac doar oamenii care au, cum să spun, deschidere spre așa ceva. Nu cred că dumneavoastră sau doamna Bitang aveți astfel de abilități, da? Și s-au confirmat relațiile dumneavoastră destul de reci cu ministrul tineretului, cu președinția, cu alte structuri. Aș fi curios să-mi răspundeți la întrebarea asta. Să vă răspund foarte rapid. Plecarea noastră s-a datorat faptului, să spunem, afirmației atunci că nu ne vedeam într-un sistem, să spunem, reformat pe niște principii pe care le consideram chiar împotriva performanței, nu neapărat în a asigura continuitatea în performanță. Deci am ales să îi lăsăm pe cei care consider sau considerau la vremea respectivă că pot face aceleași performante.